Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Fecioară, oriunde v-ați afla. Suntem împreună pentru o nouă lectură general colectivă pentru luna ianuarie acestui an 2026, așa că toți cei care aveți soarele, luna, Venus, ascendentul în Zodia Fecioară, această lectură este de asemenea și pentru voi. Pentru cei care deja urmăresc lecturile mele, știți că vom pune câte o carte pentru fiecare săptămână întreagă a lunii ianuarie, în așa fel încât să avem o imagine așa de ansamblu asupra întregii luni. Dar înainte de a începe să le citim, cum am făcut desigur și la celelalte zodii, fac și la voi, să povestim foarte pe scurt cam cum va fi luna ianuarie pentru voi, dragilor din Fecioară. Și trebuie să vă spun că această lună pentru voi va fi importantă. De ce? Pentru că veți pune pe primul plan atât iubirea, dar cât și viața voastră cotidiană în general. Există anumite planete care încă se vor afla în Capricorn, în constelația Capricornului, și care te va îndemna așa să îți asculți inima în așa fel încât poate, nu știu, să stabilizezi viața conjugală actuală sau cel puțin să cauți o anumită stabilitate în ceea ce privește viața voastră intimă. E posibil ca odată cu intrarea lui Neptun din Pești în Berbec, începând cu 26 ianuarie, să vă ajute un pic să economisiți sau să faceți anumite cereri financiare care, ce să vezi, sunt șanse mari să fie și ascultate. De asemenea, sfera asta a cotidianului va ieși în evidență începând cu 21 ianuarie, și asta mulțumită numeroaselor energii în Vărsător, da? Pentru că în ianuarie avem și o schimbare de zodie, da? Trecem de la Capricorn la Vărsător pe 21 ianuarie, așa că viața voastră, atât cotidiană cât și profesională, va veni de fapt cu contacte foarte importante, cu relații, hai să le zicem așa, foarte importante, care vă vor favoriza și vă vor ajuta să începeți să realizați propriile voastre ambiții sau propriile voastre dorințe. Special pe partea carierei și a finanțelor, acest Neptun care intră în Berbec de pe 26 ianuarie vine să vă stimuleze foarte favorabil sectorul financiar și chiar, nu știu, unii dintre voi veți simți brusc nevoia ori de a face economii, dar economii, ori pur și simplu astrele îți aduc o anumită sumă de bani într-o formă total neașteptată, așa că nu e rău deloc. Veți fi destul de ocupați pe partea carierei, sunteți mult mai studioși, doritori de cunoaștere și mai ales după data de 20 ianuarie, când viața voastră la nivel profesional se arată destul de stabilă și cu șanse mari de reușită într-un anumit proiect pe care voi îl aveți. Desigur, dacă vorbim de viața sentimentală, pe acest sector se pare că veți fi în centrul atenției și așa că bine ar fi să profitați de aceste poziționări ale planetelor care parcă sunt la serviciul vostru, la cheremul vostru și nu numai al vostru, ci și al sentimentelor voastre. Relațiile vor fi mult mai afectuoase și asta îți demonstrează că totul este posibil până la urmă pe partea asta sentimentală.
După data de 21 ianuarie, clima parcă devine din ce în ce mai pasională și asta se va vedea în viața voastră cotidiană de zi cu zi, așa că, dragilor, cei care mai aveți un pic de cum să spunem, sunteți foarte timizi, ieșiți din carapacea voastră pentru că există iubire și e păcat să nu profitați de ea. Acum, haideți să împărțim pe din două și să vedem pentru cei care sunteți într-o relație deja, într-o pereche deja formată, pentru voi, dragilor, parcă e o complicitate magică așa, care vă va uni și mai mult cu perechea voastră și va crea așa un ambient foarte bun pentru a vă bucura de momente intime foarte bune și chiar și după data de 21 ianuarie, când schimbăm zodia, trebuie să vă spun că nimic nu se pierde, totul se transformă, așa că viața voastră de relație se pare că va continua să fie destul de plăcută. Cei care sunteți singurei, pe perioada întregii luni, voi veți avea șansa de a avea anumite întâlniri. Dar aici este diferența, întâlniri, dar unde? De regulă în locuri pline de cultură, la evenimente culturale sau sportive. Ceva legat de sport. Unde posibil cineva să vă placă și chiar să vă aștepte. E ca și cum mai spune, de când te așteptam să vii, am așteptat să mă găsești. M-ai căutat până o să mă găsești. Așa că, dacă ar trebui să învinuim cu ghilimele de rigoare, ar trebui să o facem pe spatele lui Saturn și a lui Neptun, care împreună până pe 25 ianuarie ar putea să-ți favorizeze foarte mult durabilitatea acestei romanțe apărute incipient, așa că profitați de acest lucru și fiți îndrăzneți. Lăsați timiditatea și fiți îndrăzneți. Sfatul general, din punct de vedere astrologic, pentru voi, dragilor, este acela de a fi conștienți că este un început de an destul de plăcut pentru semnul vostru, atât în dragoste cât și în muncă, iar acestea vor fi cele două axe principale pe care tu vei ști cum să le manevrezi mai bine în propriul tău beneficiu. Un lucru important, nu uita să mulțumești, pentru că reușita este mult mai frumoasă atunci când este împărțită și cu acele persoane care pentru tine înseamnă ceva important. Bun. Haideți să vedem și ce ne spun cărțile. Prima săptămână avem toia cu bastonul. Fii atent la sănătatea ta. Acordați o atenție vis-a-vis de sănătate. Dacă am văzut cu dragostea, stați destul de bine, chiar și cu partea financiară, profesională. Știți cum e că acum nu toate lucrurile sunt roz. Iar voi, dragilor, din punct de vedere anatomic, ca și zodie, reprezentați partea asta a intestinelor, a conductelor nazale, în general regiunea asta nervoasă a plexului solar, așa că orice semn, orice indiciu care vă iese în evidență, nu stați, acordați atenție și consultați un medic să fiți siguri că nu este nimic grav. Dar aici mai apar și suntem în perioada virozelor, a gripelor, tot apar tot felul de virus. Fiți atenți la sănătatea voastră încă din prima săptămână întreagă a lui ianuarie.
Și dacă stau bine să mă uit, haideți să vă dau și... E vorba de săptămâna 5-11 ianuarie. Perioada 5-11 ianuarie, unde eu am de gând să fac o lectură separată. Asta este generală pentru toată luna ianuarie. Cea de-a doua săptămână, avem un rooster, acest cocoș care îl folosesc la lupte. Se pare că o persoană arogantă, o persoană plină, e posibil să vă cam pună bețe în roate și să vă creeze așa, să vă creeze mici neplăceri în a doua săptămână. Ea spune că este cineva cunoscut, poate să aibă legătură cu familia voastră. Ar fi bine să stați liniștiți, să încercați să nu intrați în conflict cu această persoană, pentru că eu nu știu unde, e o persoană destul de răzbunătoare. Cea de-a treia săptămână avem un răsărit frumos, idei noi creative, posibil noi aventuri și un nou început foarte proaspăt, care poate avea loc în a treia săptămână. Cea de-a patra săptămână avem Delfinul, care vorbește de un câștig financiar. Asta am văzut și din punct de astrologic, că nu sunt probleme pe acest plan, dar este un câștig financiar care de obicei probabil vine la un anumit interval de timp. Are legătură cu ceva ce voi ați făcut în trecut. Nu știu, ați întreprins voi ceva în trecut și la un anumit timp vă vin niște bănuți în urma acțiune pe care voi ați făcut-o cu ceva timp în urmă. Haideți să vedem ce ne spune tarotul, dar uite că era să uit. Haideți să vedem care este energia voastră, dragilor. Cu ce energie intrați voi în această lună? În această lună ianuarie și implicit și în anul 2026. Nu? Haideți să vedem. Apropo, pentru cei care vor să vadă, să afle în ce decan sunt sau cam ce caracteristici poate avea fiecare decan în parte, eu o să las în descriere sau o să vă apară imediat la sfârșitul acestui clip o listă care se numește Zodiile și decanii lor, unde vă puteți găsi desigur zodia cu niște explicații, niște caracteristici pe care au fost niște clipuri pe care eu le-am făcut în 2025, dar eu zic că vor putea să vă fie de folos și pentru 2026. Vorbim de decani în mare parte și de caracteristicile cu care vine fiecare. Acum, revenind la lectura noastră, avem o energie plină de vitalitate, plină de forță, plină de energie. Se pare că sunteți croiți, dragilor, pe noi proiecte, pe noi idei, mai ales pe partea asta muncii și, de asemenea, îmi apare această, cum să zic eu, că îmi vine numai în spaniolă, o foarte bună perioadă din punct de vedere economic. E ca și cum voi n-aveți cum să vă așteptați la ceva rău. Deci cumva sunteți convinși, pentru că și energia voastră este una plină de vitalitate. Plină de vitalitate. Acum da, putem să luăm cărțile de tarot și să vedem ce vine pentru dragii mei din Fecioară în luna ianuarie, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Haideți să vedem. Dragilor,
Pe planul carierei, pe planul muncii, e posibil ca unii dintre voi să aveți un ascendent în rac. Aici, cu precădere, cei care aveți un ascendent în rac, într-un mod cu totul și cu totul intuitiv, este o caracteristică foarte importantă a zodiilor de apă și cu precădere și a racului. Într-un mod destul de intuitiv, veți ține cu dinții de un anumit post, de un anumit proiect profesional și nu veți ceda, chiar dacă lucrurile la începutul lui ianuarie vor fi destul de încurcate sau vor fi destul de neclare. Totuși, intuiția voastră vă va spune că nu trebuie să renunțați. Și acest 4 de monede îmi spune că pentru voi, poate acel job pe care voi îl aveți este un job stabil, da? Unde chiar dacă poate nu vă place vouă în mod deosebit activitatea în sine, totuși vouă va aduce o stabilitate financiară și voi nu vreți să renunțați la acest lucru, țineți cu dinții de el și se pare că veți și reuși să-l păstrați, pentru că 6 de bâte îmi vorbește de reușite. De asemenea, dacă unii dintre voi erați în căutarea deja unui job, chiar dacă începutul ianuarie nu prezintă, să zicem așa, foarte mari perspective, totuși de-a lungul său, cu acest 4 de monede, apare șansa să obțineți un job, dar, cum am mai spus, nu neapărat să vă placă în mod deosebit activitatea, dar sunteți conștienți că e bine să ai un salariu, să ai cu ce să te întreții. Haideți să mergem mai departe și să vedem pe planul financiar, dacă se verifică sau nu. Pe planul financiar trebuie să aveți Eu aș spune că aici un caz în particular pe care îl văd, pe care e relaționat cu bănuții, și anume faptul că există o anumită luptă, o situație care implică o anumită luptă pentru o sumă de bani sau pentru o situație financiară care ori nu mai dă rezultate, ori nu a dat niciodată rezultate. Ceea ce pe voi vă împinge, să zic așa, să căutați soluții în altă parte, să căutați soluții poate la alte persoane. Ce mă intrigă foarte tare aici este această regină de cupe și 10 de spade. Dragii mei, e posibil ca voi să fiți destul de dezamăgiți de o energie de apă, rac, pești sau chiar și scorpion. O energie de apă care, pe planul ăsta financiar, s-ar putea să vă cam dezamăgească. De ce? Pentru că pot apărea niște pierderi, iar încrederea pe care voi ați oferit-o acestei energii se pare că nu a fost cea mai inspirată idee. Pierderile astea pot veni din cauza acestei energii în care voi, cum am mai spus, ați avut încredere și puteți avea o decepție. Ce ar mai fi de spus? Nu este o lună pentru cei cărora, nu știu, poate vă plac jocurile de noroc. Nu este o lună în care să vă apuca să jucați la jocuri de noroc. Adevărul este cam, să zic așa, de-a lungul lui 2026, așa pe general, norocul, mai puțin cu norocul.
Va trebui să fiecare în parte, desigur, și indiferent de zodie, să depună efort și să fie foarte concret, foarte exact pe ceea ce își dorește, dat fiind că și la nivel financiar global este adevărat, macro, finanțele vor fi destul de fluctuante. Dar aici vorbim, revenind la lectura noastră, vorbim de o situație în care o anumită situație financiară va înregistra o anumită pierdere și asta în urma unei încrederi posibil prea excesive într-o energie, care de-al minteri să știți că nu este o energie rea. Pentru că aici, această regină de cupe în general ne vorbește de cineva care, cum să spun eu, care analizează lucrurile, cred eu, un pic diferit față de cum o faceți voi. Fiind o energie de apă, analizează lucrurile un pic mai intuitiv, un pic mai emoțional și e posibil ca această pierdere să nu fi fost neapărat intenționată, ci pur și simplu să se fi întâmplat. Poate că și această persoană, la rândul ei, chiar a crezut că poate funcționa, doar că, mă rog, voi oricum ieșiți destul de decepționați vis-a-vis de această situație. Noi mergem mai departe, haideți să vedem partea sentimentală pentru cei care sunteți deja, formați deja un cuplu, o pereche. Am aici un rege de spade, zodii de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător, avem zodia Scorpion, două arcane majore pentru voi, dragilor. Nu știu dacă voi, unii dintre voi, aveți luna ascendent în zodii de aer, cum am mai spus, Gemeni, Balanță sau Vărsător, voi s-ar putea în această lună, cei care desigur se vor regăsi cu aceste informații, să vă controlați foarte bine emoțiile și acest lucru să ducă la un pic de autoritate sau să fiți un pic mai duri, mai direcți cu perechea voastră. Cum de asemenea e posibil ca perechea voastră să aibă această atitudine, să aibă poate de a face cu zodiile de aer. Cert este că unul din voi va încerca să-l domine mai mult pe celălalt, așa că se cere un pic de moderație. Această dominare excesivă, acest dialog destul de direct, aș spune că creează anumite schimbări în relația voastră, dar cred că mai mult decât schimbări, creează niște transformări, creează o nouă înțelegere a propriei voastre relații sentimentale, care nu va dura, să știți că nu veți sta certați, nu veți sta bosunflați, către sfârșitul lunii lucrurile se vor rezolva, aici mi-apare iertarea și această iertare poate veni chiar și prin intermediul unui apel telefonic, al unui mesaj, da, prin folosirea acestor mijloace de comunicare actuale, dar acolo în interiorul vostru se va produce într-adevăr o înțelegere mult mai profundă și ceva se va schimba și va fi ceva destul de profund în relația voastră. Va exista o mai bună înțelegere a propriei voastre relații. Mergem mai departe, cei care sunt singurei. Dragilor dragi, voi începeți luna cu o falsă impresie a realității. De ce? Pentru că acest top de spade îmi spune că voi, unii dintre voi cel puțin, încă mai aveți ceva de reparat în interiorul vostru, în urma unei mai vechi povești de dragoste și trebuie, și eu aș spune că dacă nu o veți face complet, pentru că ceea ce este rănit, ceea ce trebuie cumva reparat poate sau vindecat în interiorul nostru,
trebuie să o facem în primul și în primul rând noi, să începem noi această vindecare, acest proces. Pentru că dacă nu îl începem noi, cei din exterior, chiar dacă și-ar dori lucrul ăsta, practic, e foarte greu să-l facă. E foarte greu să-l facă, așa că, cumva, înainte de a căuta pe cineva nou să intre în viața voastră, reparați ceea ce este de reparat acolo în sufletelul vostru, în inimioara voastră. De ce spun acest lucru? Pentru că, într-adevăr, mie mi-apare un nou început, dar un nou început cu năbădăi. Pentru că nebunul este, într-adevăr, energia lui este una bună, în care vreau să trăiesc la vida loca, să mă bucur de viață. Nu vreți să vă asumați un anumit compromis, poate pe termen lung, vis-a-vis de o relație, și există riscul acestui turn. Da, dar ce să vezi? Ce să vezi și să nu crezi? Ei, dragilor, să știți că acest început, rare ori apare situația asta, dar uite, ca să vedeți că orice este posibil, acest nou început din ianuarie vă va da lumea peste cap. Va dărâma, ca să zic așa, toate principiile voastre vis-a-vis de cum ar trebui să fie persoana inimii voastre, cum ar trebui să fie o relație de lungă durată. Efectiv, vă va da un pic peste cap, va dărâma absolut tot ceea ce voi gândeați că ar trebui să fie o relație. De ce? Pentru că avem un nou de cupe. Deci această furtună, acest fulger așa care vine în viața voastră, de fapt și de drept, este ceea ce voi aveați nevoie și nu neapărat ceea ce voi ați căutat. Pentru că este o diferență. Știți că de multe ori când ne rugăm la Dumnezeu, divinității, Universului și spunem, Doamne, dă-mi, în loc să-i spune, dă-mi cu tare lucru, Doamne, dă-mi ceea ce Tu știi că eu am nevoie. Ei, cam așa. Cam așa este. E un paradox care te va da peste cap cu totul. Pentru că chiar dacă nu este ceea ce tu așteptai să fie, este de fapt ceea ce tu aveai nevoie. Haideți să vedem acum și ce inițiale de nume, prenume, pseudonim sau porecle de persoane cu care voi veți interacționa și care vor avea oarece importanță de-a lungul lui ianuarie. Și avem litera D, litera F, litera X, litera Z, litera O, litera W, litera Z încă o dată și încă o carte. Încă o dată, l-am avut pe K, nu. Litera K și litera Y, dar un Y care se află în interiorul numelui. Ca și zodii, în afară de cele pe care vi le-am menționat în timpul lecturii, predomină zodiile de apă, rac, pești, scorpion, în mare parte, și zodiile de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Haideți să vedem și ce mesaje au îngerii pentru voi și ce numere sunt relevante, importante pentru voi în luna lui ianuarie. Și avem, da, îl avem pe Lecabel, pe Aniel. Decizii, dragilor, decizii pe care va trebui să le calculați foarte bine.
vedem. Da. Foarte bine, și unde voi va trebui să faceți uz de toate abilitățile de comunicare, abilitățile voastre practice, ca decizia să fie una cât mai benefică pentru voi. Ca și numere avem 31, 4, 37, 10, 25, 7. Hai să vedem acum mesajele fiecărui înger. Mesajul lui Lecabel ne spune așa: că ai talent intelectual și poți, cum să spun eu, ai o anumită cunoaștere. Ar fi bine să te folosești de aceste lucruri și să fii un pic mai atent la anumite decizii importante în această lună. Aniel vine cu un cerc care se va rupe în sfârșit. Acele bariere care se opuneau se vor rupe și asta îți va aduce victorie, dar v-am spus, este legat de o decizie importantă. De asemenea, îl avem și pe Nita Hayah, care vine cu o înțelepciune spirituală și chiar magică. Se pare că lucrul ăsta vă va ajuta să câștigați și mai multă cunoaștere și mai multă înțelepciune și, ce este cel mai important, vă va ajuta să descoperiți acele secrete mai puțin știute. Bun, dragii mei, cam atât am avut pentru voi pentru această primă lună a anului 2026. Cu această ocazie eu vă doresc încă o dată la mulți ani și să aveți un an plin de reușite, un an cu multă sănătate, că dacă avem sănătate le facem pe toate, și cu mult curaj. Cu mult curaj, este anul curajoșilor și nu lăsați ca teama să se opună dorințelor voastre. Până data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, eu vă mulțumesc pentru prezență, vă doresc toate cele bune, multă energie pozitivă și, desigur, să fiți iubiți, dragilor!